Nu-ți dau mult telefon. Ce trebuie? Și când? Cântă. În Iordan. În Iordan, botezând cu Doamne, închinarea trăimii s-au arătat. Căci glasul Părinte adevărat lumina în chip de pământ adevărat. Aceea cu... Hristos s-a înviat din morți, cu moartea pe moarte căsătoare. Cântă cu Denisa ceva. Eu nu știu să... Flăcărica și cu stașinția, te așteaptă un nefu ca să facă mafie. Că ea trage pula în decă să facă mafie. Atât. Mai zic ceva. Nu mai știu, atât. Hai să mai zici ceva. Mai vorbea și ceva. Hai când cântă popa. Andy Popa ce e, voi ști. Andy Popa ce voi. Frumoasa mea, în noaptea asta, să ne iubim ca nebuni, să strălucesc. Ai ceva mai vorbea? Afară pe serate, Fecioara Maria, în Israel. Făceau! Făceau! Pământ și cenușe și iarăși m-am uitat în molințe și-am văzut împăratul sau bogatul și iarăși m-am uitat în și acum și pururea și în vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tale, Sfinte că de moarte, miluiește-ne de noi. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecilor. Amin. Sfinte că de moarte, miluiește-ne pre noi. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer. Tău, Doamne, iubirea, Tu să fii în viața mea, Dumnezeu, iertărirea mea de tot, sufletul meu, afară e greu. Tu ai venit pe pământ să ne salvezi de pe cruce în mormânt, de mormânt sus la cer, să fii înălțat mereu. Nu-i chema, pe tine ai tu tope și de unire scăpea să te lăuda. Atât s-a născut Hristos. Pe cine ai tu, drăguță? Spune, mamă, pe cine? Nu! Atât s-a născut Hristos, deci al cinilor lăuda și cârta și vă bucurați. Atâta. Nu tai. Hai, hai, inimă, hai, că de la munte Făceau câte aici. țăranul e pe Florina, gândul alinat. Florina, făceau câte aici, că te pun pe aici. Făceau, gata aici, mă. Mă făceau. Eu este bună.